come to our final session of the conference. Am ajuns la ultima sesiune a conferinței. Conferences go so quickly. Conferințele se termină atât de repede. It's over before you've even begun. Se termină înainte să înceapă. And it's also been great just to have lots of fellowship. A fost însă și grozav să avem multă I părtășie. always know when I'm attending a conference which is relational, Întotdeauna știu dacă am ajuns la o conferință care este relațională. because it takes half an hour to get to the toilet. Pentru că îți trebuie jumătate de oră să ajungi la toaletă. I want to go to the toilet at the end of the last session. Am vrut să merg la toaletă după ultima And sesiune. I'm just talking and sharing. Și am tot and vorbit și am people are talking and împărtășit. sharing. Oamenii mi-au vorbit și au împărtășit. And I'm talking to them. Și eu vorbesc cu ei. And eventually Și în final get to the toilet. am ajuns la Because toaletă. we're enjoying what Terry was talking about. Pentru că așa de mult ne-a plăcut ce a Our vorbit Terry. fellowship with one another. Părtășia unii cu alții. I must admit, while Terry was talking, our friend who is washing the windows, Trebuie să admit, în timp ce Terry vorbea, prietenul nostru care spăla geamurile, he was a bit of a distraction. a fost un pic un punct de For some of us distragere sitting over here. pentru unii dintre noi de aici. Because every now and again he just disappears. Că când și când el dispare. I hope he's okay. Și sperăm că e ok. Preachers have a lot of distractions sometimes when they're Deseori preaching. pentru predicatori există multă distragere. I was preaching in India once, Am predicat o dată în India and there was an electricity cut, which happens all the time. și ceea ce se întâmplă foarte des acolo, s-a luat curent. So the whole room went completely dark. Și toată încăperea s-a făcut It was already in the întuneric. evening, Era so it deja was just seara, dark. s-a făcut întuneric. And I couldn't see my notes. Și nu mai îmi vedeam notițele. And every time I looked up, all I could see was white teeth all Și around the room. când mă ridicam, singurul lucru care le vedeam erau dinți albi. And I thought, this is very Și distracting. mă gândeam, asta îmi distrage atenția. What am I going to do? Ce o să fac? And then one of the guys came and gave me a torch. Și apoi a venit unul dintre indivizi și mi-a dat So o I'm lanternă. standing there with Stăteam my cu torch. lanterna mea, Reading my notes. citindu-mi notițele. And then Și apoi, a dragonfly, o libelulă, a huge Indian o dragonfly, imensă libelulă indiană, because of the torch, din cauza lanternei he mele, lands on my notes. aterizează pe notițele mele. It is just impossible. Este imposibil. So please be very loving to preachers. Vă rog, fiți iubitori cu predicatorii. I think it was last year. Cred că a fost anul trecut. I was in Lesotho Am fost în Lesotho, in southern Africa, în Africa de the Sud. second poorest nation in the world. A doua națiune din capătul celălalt I was al preaching at a bogăției. church that doesn't have a building, Predicam într-o biserică care nu are o and they clădire. meet under a tree. Ei se întâlnesc sub un copac. And there are 300 of us under the tree. 300 dintre noi strângi la oaltă sub And I'm copac. preaching, Și eu predic and we're having a good time. și avem un timp And fain. then while I'm preaching, Și în timp ce eu predic, a man comes to the meeting on his horse. vine un bărbat la întâlnire pe cal. And I'm trying to preach, Eu încerc să and predic the horse is getting clear, și calul vine tot mai aproape, tot mai and aproape. then he gets to the back of the where the chairs are, Și se duce în spatele locului unde erau and he scaunele just jumps off his și horse sare de pe cal and sits down. și se așează. And I thought they never taught me at Bible college Și mă gândeam, niciodată nu mi s-a spus la școala that biblică people would come to meetings on horses. că oamenii vor veni la întâlniri pe cai. Anyway, it's what happens. Oricum, așa s-a întâmplat. I think the horse was really blessed by Cred what I că shared. calul a fost particular foarte moment. binecuvântat de prezența noastră acolo. Okay, final word, Un final cuvânt, but a very important one. dar unul cred eu foarte A word important. for going from this conference. Un cuvânt de plecare de la această conferință. We've been thinking about the Spirit-filled church. Ne-am gândit despre Biserica Umplută cu Duhul Sfânt And here is another dynamic expression of the Spirit-filled și church. iată încă o expresie dinamică a unei biserici umplute cu Duhul. It's that we are a church on a mission. O biserică în misiune. That's come across throughout the week that we've been together. Asta a tot reieșit în tot parcursul săptămânii când am But fost it's a împreună. good note to finish on. Dar este o notă bună cu care să terminăm. All that we have received this week Tot ce am primit această săptămână is not just for our own blessing. nu este doar pentru binecuvântarea noastră personală. It's been to equip us. A fost ca să ne echipeze. I hope you feel you've been equipped this Sper week. că tu simți că ai fost echipat. And you've been equipped to go, Ai fost echipat ca să pleci. to make an impact upon those who do not yet know Jesus. Să ai un impact asupra acelora care nu îl cunosc încă pe Isus. And for our churches to be spirit-filled communities, as Terry was speaking about Și earlier. pentru bisericile noastre ca să fie comunități umplute cu Duhul Sfânt, așa cum ne-a vorbit Terry It adineauri. is so that we make an impact upon our Aceasta este communities. ca să avem un impact în comunitate. The whole picture that Terry painted Toată imaginea pe care Terry a pictat-o, of a mixture of people in the same a congregation acestui amestec de oameni
într-o singură congregație. Different languages, different tribes. Limbi diferite, triburi different diferite, backgrounds, fundaluri different diferite, colors of skin, culori de piele diferite, different age groups. vârste diferite. When we're together, Când suntem împreună, that is such a prophetic statement to the rest of the aceasta este world. așa o afirmație profetică pentru restul lumii, Where there's ageism, unde există separarea de Where there's vârste, racism, unde este rasism, where the rich don't mix with the poor. unde cei bogați nu se amestecă cu cei săraci. And all that we've received is on display. Și tot ce am primit noi, în schimb, este afișat. If you've received something this week, Dacă ai primit ceva în săptămâna aceasta, God's intention is not for you to keep it to yourself, intenția lui Dumnezeu este nu să o păstrezi pentru tine, but to give away. ci să o dai mai departe. The Holy Spirit has been given to give us power Duhul Sfânt ne-a fost dat să ne dea putere, to be witnesses. să fim martori. And there is a danger, Există un pericol, even in a conference like this, chiar într-o conferință ca aceasta, that the church sees the Holy Spirit only for blessing. ca biserica să-L perceapă pe Duhul Sfânt doar fiind o So binecuvântare. we want more of the Holy Spirit Vrem mai mult din Duhul Sfânt so that we'll be more blessed. ca să fim mai We want binecuvântați. more of the Holy Spirit Vrem mai mult din Duhul Sfânt so we'll feel better about ca să ne ourselves. simțim mai bine cu privire la noi Now the înșine. truth is this. Adevărul When este, you have more of the Spirit, când ai mai mult din you Duhul, are more blessed. ești mai binecuvântat. It's not a bad thing, Nu e un lucru but it's rău, not the end of the dar story. asta nu e finalul poveștii. The danger is we internalize the activity of the Holy Spirit. Pericolul este să internalizăm activitatea Duhului Sfânt. I thought it was fun last night in the prayer meeting Mi s-a părut distractiv aseară în întâlnirea de when rugăciune, Danny got up to share, când Dani s-a ridicat să ne but împărtășească, he kind of really started preaching. dar de fapt el începuse să I predice. said to the person next to me, I-am spus persoanei de lângă mine, are you going forward to the appeal? te duci și tu când va face chemare? He must be making an El appeal. sigur va face o chemare. But the passion that he had, Însă pasiunea care o are, that the church should be outward looking. ca biserica să fie orientată spre afară, What's the point of church? care e poanta cu If it's biserica? just for the blessings of the people who already know Jesus. Dacă este doar pentru binecuvântarea oamenilor care deja îl cunosc pe Isus. He was right. A avut dreptate. The great calling upon us is to receive the Spirit Marea chemare peste noi este să primească Duhul, so that we might go to those who don't know încât Jesus, să mergem la aceia care nu-L cunosc pe and that our Isus. churches are a blessing to the wider Și community. bisericile noastre să fie o binecuvântare pentru comunitatea mai largă. In our nations, În națiunile we've noastre had moves of the Spirit of God. am avut mișcări ale Duhului lui Dumnezeu. All of those moves of the Spirit of God, Toate aceste mișcări ale Duhului lui the Dumnezeu, intention has always been to equip the church întotdeauna intenția a fost să echipeze to biserica make an impact. pentru a avea un impact. And I do fear sometimes Uneori eu mă tem that we have Christians că avem creștini who love the blessing. care iubesc They'll binecuvântarea travel all over to get the și blessing. călătoresc oriunde ar fi nevoie ca să primească And binecuvântarea. their view of the Holy Spirit is internal. Viziunea lor despre Duhul Sfânt este una internă. The Spirit-filled church Biserica umplută cu Duhul Sfânt must know that the Holy Spirit wants to get out from amongst us trebuie să știe că Duhul Sfânt vrea să iasă and dintre noi impact the wider și să aibă un community. impact în comunitatea mai largă. Is that what you believe? Asta ai crezut tu? Can we avoid this danger? Putem oare noi să evităm acest Well, we will pericol? avoid it Îl vom evita by going from here prin faptul că vom merge de saying, aici thank you, Lord. și spunem for mulțumesc, all that you've Doamne, given to me. pentru tot ce mi-ai dat. Even the healings we've seen. Chiar vindecările pe care le-am văzut. We've been so privileged. Am fost atât de I keep privilegiați. meeting people saying, I've been healed. Tot mă întâlnesc cu oameni care îmi spun, am fost vindecat. It's great to tell me, E grozav să-mi spui mie, but how's about telling a few other people dar when you cum get ar fi home? să spui și la alții? Tell your friends, your family, Du-te spune prietenilor tăi, familiei your tale, neighbors. vecinilor tăi of what God has done. despre ceea ce Dumnezeu ți-a făcut. I don't think the church has much of a future, Eu cred că biserica nu prea are viitor. even the Spirit-filled church, Chiar o biserică umplută cu Duhul. unless we understand our primary purpose is for mission. Dacă nu înțelegem că scopul nostru primar este misiunea. The early church Biserica primară understood this. a înțeles acest lucru. Jesus' last words to them, Ultimele cuvinte ale lui Isus către ei all a fost: authority in heaven and earth toată autoritatea din cer has și de been pe given pământ unto me. mi-a fost dată. Go therefore De aceea duceți-vă into all the în world. toate națiunile, în I toată think lumea. the words were ringing in their ears. Cred că aceste cuvinte încă sunau în urechile Even on the lor, day of Pentecost, chiar în ziua de where cinzecimii. Jesus had promised, Când Isus when my promisese, Spirit comes upon you, când you'll Duhul be meu my vine peste witnesses. voi și veți fi martorii mei, And you understand this mission, the mission feel of this. înțelegeți sentimentul de It's misiune, always there. el e mereu acolo. Jerusalem, Ierusalim, Judea, Iudeea, Samaria, Samaria and the ends of the earth. și marginile pământului. And then on the day of Și Pentecost, apoi în ziua de Ierusalim,
I always think this is a bit of a hint to charismatics. Întotdeauna mi se pare că este un mic indiciu spre When carismatici. the Spirit's poured out, Când Duhul e revărsat, 3,000 respond. 3000 au răspuns. You see, the Holy Spirit is involved in mission. Vezi tu, Duhul Sfânt este implicat în And if we're a misiune. Spirit-filled church, Într-o biserică umplută cu Duhul Sfânt, then that will be our heart as well. vom avea această inimă și noi. The first day, Prima the zi, Spirit is poured out. Duhul este The revărsat, highlight of the meeting este, cum să zic, punctul culminant al is întâlnirii. not the tongues of fire. Nu sunt limbile de foc, It's the 3,000 ci sunt cei 3000 that said, yes, we can believe and we can be part of this too. care spun, da, noi putem să credem și putem și noi face And parte. actually, Acts chapter 1 to chapter 5, De fapt, din Faptele, capitolul 1 până la 5, the church continues to grow and expand on mission. biserica continuă să crească și să se extindă Everywhere they bazată pe go, misiune. thousands are coming to the Oriunde Lord. se duc, mii se întorc la At Dumnezeu. this time, it's primarily still in Jerusalem. Și în acea vreme încă lucrurile se întâmplau în Ierusalim It hasn't numai. yet gone to Judea and Samaria. Încă nu au ajuns în and the ends Iudeea of the și earth. Samaria și marginile pământului. But the Spirit of God has come upon these Dar early Duhul lui Dumnezeu a believers. venit peste acești oameni And they know it's for mission. și ei știu că este pentru misiune. Now, I want to suggest to you Aș vrea să vă sugerez that by the time you get to Acts chapter 6, că pe la timpul când ajungi la Fapte 6, there are a few signs sunt câteva semne that the thing is beginning to become internalized. că lucrurile încep să devină orientate spre interior. That this calling to go on mission Că această chemare spre misiune is actually beginning to be limited. începe să fie limitată. In chapter 6, for example, De exemplu, în capitolul there seems 6, to be some problems going on in the church. par să fie ceva probleme în biserică. There's the danger of being sidetracked. Este acest pericol de a fi abătut de pe drum. And rather than mission, people are starting to complain. Și în loc să se gândească la misiune, oamenii au început să se And the plângă. apostles think we've got to sort this out. Și apostolii se gândesc, hei, trebuie să rezolvăm Because this asta. is not what it's all about. Că nu despre asta e We vorba. need to go to the Noi world. trebuie să mergem în toată lumea. And so we know the story. Noi știm povestea. There are people appointed who help solve the problem and the Sunt oameni difficulty. care au fost numiți să ajute să rezolve But you problema. start to get these hints that are there. Și primești acești indicii. And as aceste Terry indicii. reminded us, Și cum Terry ne-a there adus came this aminte, moment where Stephen is stoned to death. a venit acel moment în care Ștefan a fost ucis cu And there's pietre. a time of persecution. Și pornește un timp de And the persecuție. result of the persecution is Și rezultatul that persecuției the este Christians are scattered. creștinii sunt împrăștiați. Please turn to Acts chapter 8. Vă rog să deschideți în Fapte 8. When Terry was preaching, I was praying, Lord, please, would you blind him to certain verses? Și când Terry predica, eu mă rugam, Doamne, vrei, te rog să-l orbești, să nu vadă anumite versete. And the Lord answered my prayer. Și Dumnezeu mi-a răspuns la rugăciune. Just about. Așa, de-abia. So, for example, Acts chapter 1, on that day, a great persecution broke out De exemplu, Fapte 1, în ziua dintâi pornește o mare against the church in persecuție Jerusalem. împotriva bisericii din Ierusalim, versetul 1. And all except the apostles were scattered throughout Judea and Samaria. Și în afară de apostoli, toți au fost împrăștiați prin ținuturile Iudeii și ale Samariei. And there's a bit of a debate amongst commentators Între comentatori există un soi de dezbatere about the apostles being in Jerusalem. despre apostolii care au rămas în Ierusalim. And honestly, I don't think anyone really knows the answer. Și eu cred sincer că nimeni nu are răspunsul. Why were the apostles in Jerusalem? De ce erau apostolii în Ierusalim? Maybe they felt they had to be there. Probabil au simțit că trebuie să fie acolo. But some people think, it's a bit strange Dar unii zic, nu e un pic ciudat? because the apostles were the ones who heard the message, go into all the world. Pentru că apostolii au fost aceia care au auzit mesajul, duceți-vă în toată And lumea. even in this passage, Și chiar în acest pasaj, look what it says. uite ce spune, Everyone except the apostles toți în afară de apostoli just went out au plecat and scattered. și s-au împrăștiat. In fact, look where they went. Dar uite-te unde s-au dus de fapt. Judea Iudeea and Samaria. și It's Samaria. kind of like Jerusalem, Judea and E Samaria. ca și cum ai zice Ierusalim, Iudeea, Samaria. So the people went Oamenii s-au dus to the fulfillment of the Spirit-filled church. pentru a împlini ceea To ce keep este on o spreading biserică the gospel. umplută cu Duhul și anume să spună Evanghelia. And we don't know whether the apostles have become a bit internalized. Nu știm dacă apostolii nu au devenit puțin orientați spre interior. If you follow church history, Dacă urmărești istoria in bisericii, the end, în final, all the apostles toți apostolii ended up elsewhere. au sfârșit altundeva They lost their lives. și au pierdut viețile.
many of the early Christians, many of the church leaders, Mulți dintre primii creștini și dintre liderii they did go. bisericilor They did make it s-au in the dus, end. au reușit într-un But again, final. you see this strange dichotomy Dar vedem această dihotomie ciudată of the message of mission a unui mesaj al misiunii and how the Holy Spirit comes upon și people, cum Duhul Sfânt vine peste and oameni how sometimes it begins to come internally. și cum totuși uneori lucrurile se Verse 4 internalizează. starts, Versetul 4 so începe: those who have been scattered preached the word wherever they went. Deci cei împrăștiați străbăteau ținuturile vestind cuvântul peste tot. Now that's really good news. Asta e o veste bună. They didn't get scattered and feel sorry for Ei nu themselves. s-au împrăștiat și a început să le pare rău de ei They didn't înșiși. get scattered and formed little huddles of N-au groups fost împrăștiați formând shut away, mici grupuri strânse, restrânse și having ascunse, been scattered around. dar au fost împrăștiați. They thought this is the will of the S-au Lord. gândit, asta este voia Here Domnului. are more people. Uite, aici sunt mai more mulți people oameni, groups. mai multe grupuri de They oameni. need Jesus. Ei au nevoie de The Isus. Spirit of God compelled them Duhul lui Dumnezeu i-a convins, to reach out to these wider i-a communities. constrâns să meargă la aceste comunități mai largi. They were scattered because of Au persecution, fost împrăștiați din cauza persecuției. but business as usual is restored. Însă afacerea este restaurată, ca de obicei. The Holy Spirit's being poured out. Duhul Sfânt a fost And revărsat. the rest of the book of Acts Și tot restul din is Cartea a Faptelor wonderful story Apostolilor over about a 30-year period este o perioadă faină de 30 de ani și o poveste minunată of growth, despre creștere expansion, și expansiune and mission, și misiune and the words of Jesus și cuvintele lui Isus. are beginning to be fulfilled even in their lifetime. Acestea încep să se împlinească chiar în timpul vieții lor. We're just finishing a conference. Noi tocmai terminăm o conferință. We're about to be scattered. O să fim împrăștiați. I'm grateful it wasn't persecution that did Și it. sunt încântat că nu a fost persecuția But motivul. conferences are great, Conferințele sunt grozave, but you can't live in a dar nu conference. poți trăi într-o conferință. Some of us are very pleased about Unii that. dintre noi sunt foarte încântați, Some of us are very sad about it. unii sunt foarte triști. It's wonderful to have times of gathering as the people E of God. grozav să avem vremuri în care ne strângem To ca un enjoy His popor al lui presence, Dumnezeu, să ne bucurăm de to prezența hear Lui, great teaching, să auzim învățătură To faină, build friendships with one another. să construim prietenii împreună. And now we're scattering. Și acum ne împrăștiem. We're going back to our church Ne communities, întoarcem înapoi în back to other comunitățile noastre, nations. la alte națiuni. These guys are flying off this afternoon to Holland. Acești băieți o să zboare înapoi în Olanda. They're being scattered. Sunt They're going. împrăștiați, se duc. It would be absolutely wonderful Am făcut foarte bine. if there's a result of this conference Dacă, ca și un rezultat al when acestei we go to conferințe, where God has called us, noi vom merge unde Dumnezeu ne-a chemat, we take what God has given us luăm ceea ce Dumnezeu ne-a dat and we become people on mission. și devenim un popor al misiunii. If we run this conference next year Dacă vom fi la această conferință anul and we viitor all gather again și after being ne scattered, strângem din nou după această împrăștiere, wouldn't it be wonderful n-ar fi grozav if our testimony was this? dacă mărturia noastră ar Since we fi: were here last year, de când am fost aici anul trecut, many people have come to know Jesus. mulți oameni au ajuns să-L cunoască Many pe people have been Isus. saved. Mulți au fost As salvați. Terry was saying, many have been added to Cum a spus our Terry, mulți church. au fost adăugați We've bisericilor had noastre. baptisms on a regular Am avut basis. botezuri foarte regulat. When we gather next year, Când ne vom strânge anul viitor, wouldn't that be tremendous to start the meeting? n-ar fi fantastic să With începem testimonies. întâlnirea Since cu, we were here cu last year, mărturii care să spună: de când am fost aici anul the trecut, Spirit of God that moved on our Duhul lui lives. Dumnezeu s-a mișcat în viața The noastră. result is that we have seen Rezultatul growth, este că am văzut that people creștere, have come to că know oamenii au Jesus. venit să-L cunoască pe Isus. Is this conference a success? Este această conferință un succes? I think that kind of testimony proves. Eu cred că un astfel de gen de That mărturie it ar has been a dovedi-o success. că a fost Hallelujah. un succes. So we're scattered. Deci suntem împrăștiați. Look at verse 6. Uite-te la versetul 6. It says in verse 5, Philip went down to the city. Ni se spune în 5 că Filip a coborât în The oraș. city doesn't even have a name. It's just a Vezi, city. este o cetate, nici nu are un Samaria. nume. Undeva în And Samaria. he proclaims Jesus. Și el proclamă pe Isus. Look at verse 6 with me. Uite-te la versetul 6. When the crowds heard Philip. Când mulțimile l-au auzit pe Filip. We know it wasn't just Philip, Știm că n-a fost doar Filip, because verse 1 said people everywhere that were scattered. pentru că versetul 1 spune că Preach the oamenii, tot felul de oameni au fost împrăștiați peste tot și ei predicau cuvântul. A spirit-filled O community comunitate umplută cu Duhul Sfânt says things. spune lucruri. And one of the things we say or proclaim Și unul dintre lucruri pe care le spunem sau le proclamăm is the gospel. este Evanghelia.
People need to hear the gospel of Oamenii Jesus au Christ. nevoie să audă Evanghelia lui Isus Hristos. People need to know there's salvation through Jesus alone. Oamenii trebuie să știe că există mântuire numai prin Isus. People need to hear the good news of the cross. Oamenii trebuie să audă vestea bună a crucii. People need to hear that Jesus is risen from the dead. Oamenii trebuie să audă că Isus a înviat dintre morți. We need to preach the words that are in the gospel. Noi trebuie să predicăm cuvintele care sunt în Evanghelie. Romans 1:16. Romani Paul says, I am 1:16. not ashamed of the gospel, Pavel spune, mie nu mi-e rușine de because it is the Evanghelie, power of God pentru că ea este puterea lui unto Dumnezeu salvation pentru mântuire, for everyone who pentru believes. oricine care We crede. are the carriers of a great message. Noi suntem purtătorii unui mesaj grozav. Our prayer for your church Rugăciunea noastră pentru biserica is voastră that you will proclaim the words of este the ca voi să gospel. proclamați cuvântul Evangheliei. Proclamation is important. Proclamarea este importantă. We may need to find some creative ways to do it. Poate va trebui să găsim niște moduri creative cum As să I o mentioned facem. yesterday, seeing these hundreds of young people, Cum am spus ieri, văzând aceste sute de tineri, how do we get to them? cum ajungem la ei? What will God show us in terms of how to reach them? Ce ne va arăta oare Dumnezeu? Cum să ajungem la ei? But whenever or however we reach them, Dar indiferent când și cum God vom will show ajunge us. la ei, Dumnezeu ne va arăta. we don't compromise the message. Noi nu facem un compromis cu We mesajul. still proclaim the gospel as it is. Încă vom proclama Evanghelia așa cum And este ea. Romans 1:17 says, Romani 1:17 for spune, through the gospel, pentru că prin Evanghelie the righteousness of God is revealed. neprihănirea lui Dumnezeu este arătată. In other words, if you don't preach the Cu gospel, alte cuvinte, dacă tu nu predici people Evanghelia, don't know they're sinners oamenii nu știu că sunt păcătoși, unless you really proclaim the gospel. decât dacă le spui And then Evanghelia. revelation comes to Și them. atunci le vine revelația. What must we do to Ce be trebuie să saved? facem să fim mântuiți? This is an amazing message E that un we are mesaj hearing, extraordinar pe with our care own îl ears. auzim cu urechile noastre. but the verse doesn't stop there. Dar în versetul nu se oprește When the acolo. crowds Philip heard the message Mulțimile l-au auzit pe Filip, au says- auzit mesajul and saw the signs he performed. și vedeau semnele pe care le făcea. Verse 7 describes what was happening. Versetul 7 descrie ce se With întâmpla. shrieks, demons were coming out of many, and many who were paralyzed or lame were healed. Cu strigătare din aceștia ieșeau duhurile necurate și mulți paralizați și șchiopi au fost vindecați. So the Spirit-filled church Deci o biserică umplută cu Duhul Sfânt proclaims the gospel, proclamă Evanghelia, but then demonstrates the power of the dar gospel apoi demonstrează puterea through Evangheliei signs and wonders and prin miracles. semne, minuni. To preach Jesus is alive, Să predici pe Iisus că e viu and then to see the evidence of the și resurrection apoi să vezi dovezi ale învierii by seeing the same things that Jesus did when he was on earth prin faptul că vezi același lucru being done întâmplându-se through the church ca atunci când today Iisus era pe pământ, astăzi prin is a biserică. message which is an amazing message. Acesta este un mesaj care e un mesaj uimitor. They saw the evidence Ei au văzut dovezile that the message that was proclaimed is că true. mesajul care a fost proclamat este adevărat. There was a demonstration. A existat o demonstrație. Demonized people are set free. Oameni demonizați au fost Sick eliberați. people are miraculously healed. Oameni bolnavi, într-un mod miraculos, au fost And when vindecați. we in Romania Dacă noi aici în România proclaim the gospel proclamăm Evanghelia and demonstrate the și gospel, demonstrăm Evanghelia, something else starts to happen. altceva se va Go întâmpla. back to verse 6. Du-te la versetul Please 6 follow din this nou. pattern, it's Te important. rog să urmărești șablonul, When modelul. the crowds heard Când mulțimile au auzit and secondly saw, și în al doilea rând au văzut, look at what it then says. uite ce spune apoi. They then all paid close attention to what he'd said in the first place. Atunci au început să fie foarte atenți la ceea ce s-a spus la început. It's an amazing thing. E un lucru uimitor. People can hear a message, Oamenii pot auzi un mesaj and when they start to see the evidence, și când încep să vadă dovezile, think, I need to listen to that message se even gândesc, more carefully now. ar trebui să mai ascult o dată mesajul, This mult is mai what atent. happened on this day. Asta s-a întâmplat An aici. amazing message, Un mesaj a uimitor, miraculous outpouring of the o Spirit. revărsare miraculoasă a Duhului. It grabs people's attention. Asta captează atenția oamenilor. Don't you think Europe needs this? Nu crezi tu că Europa are nevoie de așa Don't you think ceva? our secularized, humanistic world, Nu crezi tu că lumea noastră secularizată și with its umanizată, worship of academia and intellect, care se închină academiei și intelectului, think, well, we explain God away. gândindu-se, hei, noi am explicat totul. They need to meet this God. Au nevoie să întâlnească acest The Dumnezeu demonstration of his power. și o demonstrare a puterii acestuia.
And I believe in that even in our day. Eu cred că chiar în aceste zile ale We noastre will see these things begin to vom happen. vedea aceste lucruri începând să se întâmple. And people will be drawn in. Oamenii să fie atrași. And I don't think, beloved, that it's just the signs and wonders. Nu cred, dragilor, că sunt doar semnele și minunile. I think it's what Terry was talking about before as Eu well. cred că este de asemenea ce ne-a vorbit Terry mai We înainte. proclaim God is love. Noi proclamăm Dumnezeu e We dragoste build a community of love. și construim o comunitate a dragostei. People are going to hear God is love. Oamenii vor Good, auzi nice. That's Dumnezeu a e nice feeling. dragoste. O, ce sentiment fain. But it must be true. Dar trebuie să Why? fie adevărat. De Look at ce? the way you love one another. Uite felul în care vă iubiți unii pe Can't alții. dispute the message works. Uite, mesajul funcționează. People are desperate for community. Oamenii sunt disperați după When comunitate. they see community, Când ei when văd they see comunitate, transformed lives, când văd vieți transformate people together, și oamenii împreună, it's a huge attraction to este listen again este o to the mare message. atracție de a auzi din nou mesajul. Terry mentioned the Alpha course. Terry a menționat cursul I Alpha. sometimes don't understand Alpha Uneori eu nu înțeleg Alpha and how it works, și cum funcționează, particularly in my nation, mai ales în națiunea mea. where literally more than 1 million people have done Alpha. Cum literalmente mai mult de 1 milion de oameni au făcut cursul But there's Alpha. some ingredient in there E un ingredient ceva that acolo pulls people in to hear the message care atrage oamenii să audă mesajul. because people are desperate for Pentru relationship. că oamenii sunt disperați They're după desperate for relații, community. disperați după comunitate. And it's a demonstration Este o in demonstrare every way of the în gospel orice mod al Evangheliei, in action. în acțiune. Our nations need to hear the gospel. Națiunile noastre au nevoie să audă Evanghelia. Spiritful church also believes O biserică umplută cu Duhul Sfânt de in asemenea the crede demonstration of the power of the Spirit. în demonstrarea puterii Duhului. It's so important. E atât de important. Let me give you a couple of illustrations in our own church. Să vă dau câteva ilustrații din bisericile noastre. We have a guy called Darren. Avem un tip numit Darren. Darren is married to a girl and has 2 daughters. Darren e căsătorit și are 2 fiice. And she's saved Ea e mântuită many years ago. cu She's mulți ani saved în many years urmă ago. And Darren doesn't come. și Darren nu vine. In fact, he's an atheist. De fapt, el este un ateu And he's a very proud atheist. și el este un ateu foarte mândru. And eventually he decides he will come Și într-un final s-a decis că va veni with one purpose, cu un scop, to convince all of us ca să ne convingă pe noi toți that there is no God că nu există Dumnezeu and to confirm his position. și să-și confirme poziția. He comes on Alpha. Vine la Alpha. He's a terrible member of an Alpha Este course. un membru teribil la un curs Alpha. He's a pain. E o durere. He argues, doesn't believe El any of it, argumentează, se ceartă, nu crede nimic. just disputes it all. El doar dispută But totul. at the end of Alpha, feels unsatisfied. Dar la sfârșitul cursului Alpha se simte neîmplinit. There's a few things said that just kind of get his attention. Sunt câteva lucruri au fost spuse acolo, cumva i-au So prins he atenția. does Alpha all over again. Deci, face din nou cursul Alpha. To again dispute with everybody. Din and nou ca să convince se them. certe cu toată lumea. Comes to the end of the second Alpha. Vine la sfârșitul celui de-al doilea And we curs say, Alpha. okay, Darren, well done, 2 Și am alphas. zis, Darren, grozav, 2 We cursuri really haven't Alpha. got much more to say to you. Noi chiar nu prea mai avem ce să spunem. Goodbye. Pa. And you've got to remember this guy's an academic. He's very bright. Tipul ăsta e foarte He's inteligent, e un got a academic. high-flying job. He's really Are doing un well. job din acela de abia visezi la el. So he begins his third Alpha. Începe al treilea curs Some of us Alpha. are thinking Darren may be a bit kind of mentally Și disturbed. încep să mă gândesc, probabil Darren are probleme It's still the mentale. same message, E același Darren. mesaj, Darren. There's no mystical thing you Nu e haven't nimic heard. mistic care s-ar putea să mai auzi. Something else starts to happen. Începe să se întâmple altceva. This time he's intrigued. De data aceasta el e So he's intrigat. hearing the message. El aude mesajul, He's understanding the gospel. înțelege But it's Evanghelia, kind of not getting in here. dar cumva parcă nu intră. So he starts turning up on Sundays. Așa că începe să vină și It's great duminicile. having atheists turn up on Ce Sundays. fain e când vin ateii duminica. Where there's all sorts of things going on and Unde, great things are unde se happening. întâmplă tot felul de lucruri, grozave de altfel. And he actually began to build friendships with Și el a people. început să se împrietenească And he's still got all his questions. și încă are toate întrebările For lui. 2 years, 2 ani de he zile comes to meetings. vine la întâlnirile noastre. He just stands in the meetings. Stă acolo He în doesn't worship întâlniri. because there's no God. El nu se închină că doar nu e Dumnezeu. But he gets to know people. Dar începe să cunoască oameni. And he befriends a guy in our church Și devine prieten cu un tip de la noi din biserică, who is an uneducated man. care este un om foarte In needucat. fact, he's childlike. De fapt, el este ca un But copil. Darren kind of reaches out to him. Dar Darren cumva se apropie de el. And this uneducated, childlike guy Acest
tip, ca un copil needucat, is wonderfully baptized in the Holy Spirit este botezat în Duhul Sfânt într-un mod and minunat has wonderful gifts. și are daruri And excepționale. every now and then with Darren, Și când împreună when cu they're Darren, talking, ei discută, he says things to him. el îi spune lui Darren anumite Darren kind of lucruri. goes, how do you know that? De unde știi asta? And then one Sunday morning, Și apoi, this simple guy într-o duminică dimineață, Just acest individ simplu speaks out in this most glorious tongue. începe să vorbească în alte limbi, într-un mod And it's absolut wonderful. glorios. And we wait for the Și interpretation. ne așteptăm interpretarea, Someone else interprets. vine cineva, aduce interpretarea And at the end of the meeting, someone says to me, și la sfârșitul întâlnirii cineva vine și îmi spune something's happened to Darren. ceva s-a întâmplat cu Darren. I said, that Darren? Darren, Nothing ever happens to him. Darren acela, lui nu-i se întâmplă nimic vreodată. And this is what happened to him. Uite ce i s-a întâmplat. He said, I know this guy, El spune, îl știu pe acest individ and I know he can't do that. și eu știu că el așa ceva nu And I poate know he face. can't make it up. Eu știu că el nu poate inventa așa ceva. This must be God. Asta trebuie să fie Dumnezeu. There is a God. Este un Dumnezeu. All they said on Alpha is true. Tot ce au spus la Alfa e adevărat. Jesus, Iisus, come into my life. vino în viața mea. I want to be born again. Vreau să fiu născut din nou. Just last Saturday, Sâmbătă trecută, there were 40 of us gathered for breakfast, men. 40 de bărbați la noi în biserică strânși pentru It was rugăciune. Darren's turn to give his A testimony. fost rândul lui Darren să-și dea And I mărturia. just sat there thinking, this is the supernatural Și am gospel. stat și mă gândeam, aceasta este Evanghelia supranaturală. And I think heaven loves atheists. Și eu Don't cred you? că cerul iubește atei. And Nu you kind of crezi? think, here's another one. This is going to be great Încă fun. unul o să fie distractiv. The miracle that can happen. Minunile ce se pot We have a întâmpla. family in our church Avem o familie în that come biserică. from a very challenging background. Ea vine dintr-un trecut, să spunem, foarte greu. Father's in prison. Tatăl în închisoare. Most people in his family have done time in prison. Majoritatea, de fapt, din familie au făcut mai mult sau mai puțin în And the închisoare. mum in the center of this family gets Și wonderfully saved years ago. Mama din centrul acestei familii este salvată într-un mod minunat. And there's so many difficulties with Și this family. sunt așa multe dificultăți cu această familie. Meanwhile, my wife befriends this family Între timp, soția mea devine prietena a acestei familii and spends time with them. și începe să petreacă timp There's cu ei. drink, there's drugs, Băutură, droguri, there's constant crime. întotdeauna ceva crimă se întâmplă. And the lady is up and down, up and down. Și femeia aceasta este sus, jos, sus, I jos. say to my wife, Eu spun this soției is years mele, ago, asta e cu ani în I urmă, think you're now wasting your time. cred că îți pierzi timpul. You just can't spend all the time with this family. They're Nu all over the poți place. să petrești tot timpul doar cu familia aceasta. My wife is usually very submissive. De obicei, soția mea este foarte supusă. On this occasion, she totally disobeys what I Cu say. ocazia aceasta a fost absolut neascultătoare, She's hanging totalmente. out with his family. Ea petrece I said, well, you can timp spend cu time with această them, but familie. Și am I've zis, given up. știi ceva, petreci tu timp, eu renunț. Strange thing about this family Ceva ciudat legat de familia is the aceasta Spirit of God is at work all over este them că Duhul lui Dumnezeu lucrează peste toți, in an amazing way. într-un mod uimitor. And one of the hardest guys in the family, Și unul din tipii cei mai duri din he familie eventually comes to a meeting. vine într-un final la o It's întâlnire. a guy called Ian McCormack. Este numit Ian McCormack. He has an amazing testimony. El are o mărturie incredibilă. He actually died when he was poisoned by a jellyfish. El a murit când a fost otrăvit de o meduză. And he literally dies and goes to heaven, has a vision. Literalmente moare, merge în cer, It's are an o viziune, amazing story. o poveste He incredibilă. travels all over the world giving this Merge testimony. peste tot în lume și povestește. This hard guy, Acest tip dur, tattoos. You can't see anything but tattoos. nu mai vezi piele la el, All totul e over numai him. un tatuaj peste tot. Spirit of God falls on him while Duhul this lui guy's giving his Dumnezeu testimony. vine peste el în timp ce acest tip își dă Ian mărturia. says, who wants to respond to the gospel? Și Ian întreabă, cine ar vrea să răspundă Evangheliei? This guy's the first one out the front. Acesta e primul care se ridică. And then one by one, Și apoi unul după altul, this family are coming to know această Jesus. familie ajunge să-L cunoască And they're pe hearing Iisus. the message of the gospel. Ei aud mesajul But they're Evangheliei, confronting a miraculous Jesus. dar de asemenea se confruntă cu un Iisus I miraculos. think we've baptized 3 or 4 of them in the last few weeks. În ultimele câteva săptămâni am botezat, cred că 3 sau 4 dintre ei. And there's still challenges, there's still difficulties. Încă sunt dificultăți, încă sunt provocări. But it's a demonstration Dar este o demonstrare that is making them realize Jesus is alive. că Iisus este viu.
Praise the Lord that Liz didn't listen to me. Slavă Domnului că Liz nu m-a I ascultat. feel thoroughly rebuked. Mă simt foarte mustrat. And we must have faith. Noi trebuie să avem God is credință going to move. că Dumnezeu se One va other mișca. illustration. Încă o ilustrație. I don't know if you know what the Sikh community is. Nu știu dacă știți ce este comunitatea Sikh. This is a form of Hinduism. Este o formă de hinduism. The guys all wear turbans. You've probably Toți poartă seen turbani. Probabil ați văzut așa turbans. ceva. The ladies wear lovely long Și flowing- femeile poartă niște rochii Whatever they're foarte called. faine, lungi, Sorry? largi. saris. They're called long flowing Sunt saris. numite sari. And same word. And Același cuvânt. Yeah. and there are fantastic people. Și sunt niște Beautiful oameni fantastici, frumoși, people, but totally close to the gospel. dar total închiși față de Very, very few Evanghelie. of them have come to know Foarte Jesus. puțin vreodată au devenit au ajuns să-L cunoască pe But we Isus. have a family in our church Dar avem o familie în who biserică come from that background. care vin dintr-un astfel de mediu. And last Easter, Și de Paștele trecut, the husband in this Sikh family became a Christian. soțul din această familie Sikh a devenit And they creștin. have connection with many other Sikhs. Și ei au conexiuni cu mulți alți Sikh. So slowly we start to see turbans arriving in our meetings, Deodată am observat că în întâlnirile noastre apar turbane, which is very strange, ceea ce este ciudat. and long flowing saris. Și vedem tot felul de sari lungi, curgătoare. Two ladies did an alpha course Două last year, doamne au făcut anul trecut un curs alfa. and one of these ladies Și una din aceste doamne was very sick, era foarte bolnavă. and this is her testimony. Asta este mărturia ei. She had no mobility in her legs, Nu avea mobilitate în great picioarele ei problems, deloc, arthritic problems, probleme artritice. and the doctors had said to her, "This can only become worse. We can't do anything for Și you." medicii au spus, așa ceva nu poate decât să se înrăutățească, chiar nu avem ce face. So she went along to the Hindu priest, S-a dus atunci la preotul hindu and apparently, if you pay him money, și aparent, așa se pare, dacă îi plătești he will bani, pray for you. el se va ruga pentru tine. And if he prays for you, then healing might happen. Și dacă el se roagă pentru tine, So she s-ar gives putea him să aibă 100 loc pounds. o minune. Ea îi dă bani, He prays, el se roagă and nothing happens. Și nimic nu se So she întâmplă. goes back to him again. Deci se întoarce din nou la He says, el "Oh, well, you need the 300-pound și a zis, prayer." nu, acum îți trebuie rugăciunea cealaltă, nu de 100, So de she pays her 300 de lire. 300 pounds. Plătește 300 de He lire, prays, el se roagă, nothing happens. nimic nu se întâmplă. So she goes back again. Se întoarce din nou la There's el, obviously something wrong with her. There's a sin or e un something. păcat sau ceva nu e bine cu ea. So this is serious. Asta e ceva foarte You serios. must have the 1,000-pound Trebuie să prayer. primești rugăciunea aceea de 1000 de So, lire. because she's afraid, she Pentru pays că se teme, 1,000 pounds. plătește 1000 de lire, Nothing is getting better. nimic nu se She îmbunătățește. apparently has spent now thousands of pounds. Se pare că până for acum prayer. a cheltuit 1000 de lire. So her friend brings her along to Alpha course. O prietenă o aduce la cursul alfa. She hears all about Jesus. Ea aude totul She despre hears Isus. this good news. Aude această veste And while faină. she's hearing the good news, she doesn't quite understand Și în it. timp ce aude vestea bună, nu prea înțelege. Someone at Alpha says to her, Cineva la alfa îi spune, "Can we pray for your legs, putem please? să ne rugăm pentru Because picioarele tale, te Jesus that rog. you are hearing Pentru că about, acel Iisus he despre is care tu alive auzi este viu. and he can heal today." El poate să vindece și astăzi. They pray for her Ei se roagă pentru ea, for free. gratis. And as they pray, Și când se roagă, she feels heat ea going through simte her body. căldură în corpul ei. And her legs are Și totally healed. picioarele ei sunt total vindecate. And she comes to know Jesus. Ea ajunge să-L cunoască pe And Isus. when we baptized her last year, Când am botezat-o, anul trecut, she got baptized in the Holy a fost Spirit botezată și în Duhul Sfânt. soon after coming out of the water. Imediat după ce a ieșit din apă. And all her friends are there. Și toți prietenii ei sunt acolo. There's turbans to the left of me, turbans to the Turbane în right. stânga, turbane în dreapta. What a demonstration. Ce of the gospel. demonstrație! When she got baptized in the Spirit, Când a fost botezată în Duhul, she got filled with boldness. a fost umplută de o mare And she îndrăzneală. didn't tell any of this. Ea n-a spus nimic din But toate she felt acestea. God say to her, Dar a simțit că Dumnezeu i-a "Go spus, back to the Hindu priest du-te înapoi la preotul and Hindus demand he gives the money și back." cere-i să-ți dea banii înapoi. So she goes back to the Hindu priest. Se duce înapoi la preotul Hindus She says, "I've come to know Jesus. și a zis, am ajuns să-L cunosc pe Isus. He's healed my Uite, body. El mi-a vindecat I am trupul. now restored. Sunt He restaurată. is my El Savior. e salvatorul And meu he told me și El mi-a spus that you că must give tu the money." trebuie să dai banii back to me. înapoi. And he's sitting there Și el trembling, stă acolo listening to tremurând, her. ascultând-o.
And he gives her all the money Și el îi dă ei înapoi that she is toți there. banii pe And care then i-a she told plătit. us, she said to him, Și atunci ea ne and spune if că you i-a zis don't give lui, me my money back, și dacă nu îmi vei da banii my înapoi, pastors are going to come round and sort you out. o să vină păstorii mei și o să aibă ei grijă de tine. So glad that didn't happen. Sunt încântat că așa ceva nu s-a întâmplat. Hallelujah. Aleluia! What amazing Ce testimony mărturie extraordinară! of the proclamation and demonstration. Proclamare și demonstrație. Let me close with verse 8, Dați-mi voie să închei cu versetul 8, which is actually the pinnacle of this story. care de really. fapt este punctul culminant a întregii povești. Because of all this activity, Din cauza la toată activitatea healings aceasta, and deliverance, vindecări și eliberări, so there was great joy in that city. și a fost mare bucurie în cetatea aceea. If I've got stories to tell, Dacă eu am povești de spus and you've got stories to tell și like these tu ai ones, povești de spus ca acestea, the thing that's most exciting ceea about ce este them cel mai palpitant is there are people outside of our communities este că sunt oameni în afara comunităților noastre that the gospel is touching. pe care It's great Evanghelia when îi Christians get atinge. healed, E fain când creștinii sunt vindecați, but it's even more dynamic when non-Christians dar este get mult healed. mai dinamic când necreștini sunt vindecați. And you'll notice it doesn't say, so there was great joy in the Christian community. Și vezi că nu se remarcă aici a fost mare bucurie în comunitatea creștină? There was great joy in that city. Nu, a fost mare bucurie Again, în oraș. It doesn't tell us what the name is. Nici nu ne spune numele And I orașului. think it can be any city. Cred că ar putea fi orice oraș. Why is there great joy in the De ce city? este mare bucurie în oraș? The answer is salvation has come to our Răspunsul town. este simplu. Mântuirea a venit în orașul The nostru. gospel has come to our town. Evanghelia a ajuns în orașul You nostru. see, these people in this city Vezi tu, acești oameni în oraș would have known these sick people, îi cunoșteau pe acești and bolnavi they would have known these demonized people. și îi cunoșteau pe acești demonizați. And every day they saw them. Și în fiecare zi au They may have văzut. been their neighbors, Poate erau vecinilor and they just got used to it. și s-au obișnuit. Nothing was going to change. You're sick. Nimic nu o să se You're schimbe. demonized. Ești bolnav, ești You just demonizat. live like that for the rest Vei of your trăi life. așa pentru restul vieții. Suddenly everything changes. Deodată totul se schimbă. The sick people on my street are healed. Bolnavii de pe strada mea The demonized have vindecați, been set free. demonizații eliberați. This gospel must be the real Evanghelia deal. aceasta trebuie să fie afacerea adevărată. And we presume that many responded. Presupunem că mulți au răspuns. The fruit is there's great joy in the Care city. este roada? O mare bucurie în This oraș. good news has come to town. Această veste bună a venit în Lives oraș. have been changed. We never thought it would change. Ceva ce nu credeam că se va schimba, s-a We schimbat. were just living like this. Noi trăiam așa pur și simplu. And then Jesus came. Și apoi Isus a venit. Spirit-filled churches across Romania, Biserici umplute cu Duhul Sfânt peste tot în România, proclaiming the gospel, proclamând Evanghelia, demonstrating the gospel. demonstrând Evanghelia. It's all about your city, E vorba de your orașul village, tău, de satul your tău, town, de localitatea that there ta. might be great joy there. Să fie mare bucurie acolo. There's not a lot of joy around. Have you noticed? Dacă nu știu dacă ai remarcat, nu e prea multă bucurie în Not preajmă. really a great sense of joy in our towns and our În villages. orașele, în satele noastre, nu e un sentiment mare de In bucurie. fact, if we look at people, they look really depressed. De fapt, dacă te uiți bine la oameni, Jesus- ei arată depresivi. Jesus said they're harassed. Iisus spune că ei sunt oprimați, They're without a shepherd. sunt They're fără un depressed. păstor, ei sunt depresivi. That's how he described them. He Așa had îi compassion for descrie. them. Are compasiune pentru We need ei. to have compassion. Și ar trebui să o And avem we și have a noi. gospel Avem o that Evanghelie can transform lives. care poate transforma vieți. Hallelujah. Haleluia! Your church needs to reach your Jerusalem, Biserica ta trebuie să-și atingă Ierusalimul Judea, și Samaria, Iudeea și the Samaria ends of the earth. și marginile pământului. That was the calling upon the Spirit-filled church. Aceea a fost chemarea unei biserici umplute cu Duhul Sfânt. And nothing's changed. Și nimic nu s-a schimbat. It's the calling upon us as well. Este chemarea și peste noi la fel. So as we close this brilliant, wonderful conference, Deci în timp ce încheiem această conferință excepțională, grozavă, where we've known the presence of God amongst unde am us, cunoscut prezența lui Dumnezeu între noi, you just need to know this. trebuie să știi un lucru. The presence of God doesn't stay in this room. Prezența lui Dumnezeu nu rămâne în această încăpere. It goes with you, Merge cu tine. wherever you go. Oriunde tu te duci. Sunday morning Duminică dimineața, in your church, în biserica ta. next Sunday, the Sunday after, Duminica viitoare și cealaltă all duminică. the things God has said to us, Toate lucrurile pe care Dumnezeu ni le-a spus. there is the presence of God. Acolo este prezența lui As we Dumnezeu. gather in small groups, Când ne strângem în wherever we grupuri are, mici sau oriunde am fi. let's know the presence of God. Haideți să cunoaștem prezența lui Let's know Dumnezeu. the power of the gospel. Haideți să cunoaștem puterea Let's see Evangheliei. signs and wonders Să vedem happen. semne și minuni întâmplându-se. And above all, Și peste toate, let's see the name of Jesus haideți să vedem numele lui Isus glorified. glorificat. He said, if I be lifted up, El spune, când voi fi înălțat, all men will come toți to me. oamenii vor fi atrași la mine. Shall we stand? Putem să ne ridicăm?
Hallelujah. Thank you, Lord, for the gospel that changed our lives. Mulțumesc, Doamne, pentru Evanghelia care ne-a schimbat viața. If you can change our lives, Dacă Tu poți schimba viețile noastre, you can change anyone's poți lives. schimba viața oricui. We know it's all about your grace. Știm că e vorba de harul Tău numai. And Lord, as this conference closes, I Când această pray conferință se încheie, mă rog, in the name of Jesus în numele lui Isus, that we will go with confidence ca noi să mergem cu îndrăzneală and expectation și cu așteptare and faith și credință that you will do great things. că Tu vei face lucruri mari. And if we gather again next year, Și când ne vom strânge din nou we will la have anul, many more stories să to avem tell mult mai multe povești de of spus the way you've broken into despre people's felul în lives. care Tu ai invadat viețile We want to oamenilor. be a spirit-filled Vrem church. să fim o biserică plină de Duhul Fill Sfânt. us again with your Umple-ne spirit. din nou cu Duhul Thank you Tău. for the anointing of your Mulțumim spirit. pentru ungerea Duhului But Tău. above all, Dar mai presus de what toate, you've given to us, ceea ce ne-ai dat, I pray it will give us courage mă rog să ne dai curaj to go out into our communities, să ieșim în to tell comunitățile people noastre about you. și să spunem oamenilor and despre to Tine glorify your și name. să glorificăm numele Tău. And all of God's people Și say, tot poporul lui Dumnezeu zice, Amen. Amen.